lateralele sunt dublate, dar sub cusătură nu sunt dublate. Deci partea de laterală care se îndoaie și intră aici nu e dublată. Corpul principal, fața. Fața e dublată de aici până aici. Aici am lăsat un spațiu să se îndoaie. Astea le găsiți pe tipar cu hașuri. E dublată de aici până aici. De aici iarăși e un spațiu să se îndoaie. E dublată de aici până aici. Are stiffener în alte cuvinte. Și pe urmă e dublată aici ca să stea capacul drept. Aici cred că se și vede că e dublată de aici până aici. Aici se vede spațiul în care se îndoaie. Aici se vede spațiul în care se îndoaie. Asta e o mare șmecherie să dublezi în felul ăsta, pentru că obții o geantă care are ținută, ca să înțelegeți despre ce vorbesc. Geanta asta seamănă foarte tare cu o geantă de-a mea, veche de 15 ani. Uite, vă arăt o geantă cu aceeași construcție, făcută acum 15 ani. Ca să înțelegeți cât de veche e, asta e o husă de iPhone 2. Deci, iată cum e dublată și asta. Aceeași poveste. De aici până aici. N-au o piele suficient de lungă, așa că am făcut cusătura. Și are o încuietoare semnificativ mai slabă. Are un magnet. Deci geanta asta e puțin mai mare ca geanta mea, că au crescut în dimensiuni și tabletele, și telefoanele, și toate alea. După cum vedeți, am dublat asta. I-am făcut livile de îndoituri. Nu știu dacă se văd, cred că se văd. Am obținut. Cum să vedeți, se îndoaie cam pe unde vreau. Croit cam tot. Urmează să fac un plic. Plicul arată așa. Se coase pe spate pe găurile astea. Pe urmă se îndoaie, se dau găurile astea. Se îndoaie, se lipește, se dau găurile astea. Cum știm să punem plicul exact unde trebuie? O să vă arăt acum. În primul și în primul rând o să vin cu niște dublu autocolant. Îmi place să-l tai în două ca să rămână în gust. Vom împărți elevii jumătate dimineață, de la o sfert la 12 și jumătate și de la 12 și jumătate la 17:30. Mai vin la reînscriere și din repetenți încă, însă Ce drăguț! sperăm că da. Bun. Acum o să punem asta cât mai central, da? Se vede cum e pus. O să iau o placă de găurit și o să dau găurile. Am făcut cusătura. A adus aminte din nou de nevoia de a primi din ce în ce mai multe sisteme de protecție, spre exemplu, hipermarket în regiunea.
întâlnim după ce cos astea două. Deci când treci însă, Pe cusuta asta, asta va fi limba. Va sta cam așa. Și asta va veni îndoită pe fund, pe aici. O să coas la urmă, cum îmi place mie, pentru că vom avea un drept. Și uite ce sunt găurile astea, care vor corespunde cu găurile de pe fundul genții. Urmează să facem o altă chestie care poate fi făcută fără lipici, dar eu am să o fac cu lipici. Pusul accesoriilor pe laterale. Vom pune doar piesele mici. Zgâriem ca să punem piciurile. Deci lipici. Pe care urmează să o încasezi, punctele de stabilitate se adună în perioada activă și O să coasem această chestie, prima dată aici și pe urmă, evident, se va îndoi și se va coase asta. De aici, vedeți, gaica e cusută de la început. Poate o să vă întrebați de ce n-am cusut cursiv. Pentru că aici se ia o curbură și în funcție de grosimea pielii trebuie ca distanța dintre gaura asta și asta și gaura asta și asta să fie diferite. Trebuie să ținem cont de grosimea materialului și de raza de curbură, evident. Am cusut astea și acum se vede că se suprapun prin îndoire, da? Ăsta e motivul pentru care am făcut distanțele diferite între găuri. Am cusut. După cum se vede, ține la 90 de grade. Probabil v-ați întrebat de ce am pus pata asta. Pentru că știam de la început că am să o acopăr. Asta este facultativ ce fac eu acum. Dar o să aveți tipar și pentru acest buzunar. Nu e obligatoriu să-l puneți. Doar vreau să vă arăt că atunci când există mici probleme, se poate rezolva. Sub asta, asta e placa de găurit, deci așa. Pentru că am lipici, verific să fie cu gura în sus, o pun ochiometric. Aici am o mică pată de frenadezi, nu contează foarte tare. Și ce pot să fac? Pot să găuresc cu asta, care are găuri din 5 în 5. Da? Uite ce simplu mi-e să învârt, pentru că sunt pe o chestie care poate fi învârtită.
Ciocanul e foarte ușor, de asta dau de mai multe ori. Prăduceaua e excepțională. Cum spun, nu cos asta de la început, o să o cos la urmă, pentru că altfel o să mă împiedic în ea de 100 de ori. Deci, să ne ajutăm ca întotdeauna de magneți, de magonet. Vrem să punem, dăm găuri cu prăduceaua de 1 cm, punem așa și verificăm, folosim metoda privirii. E central, o acopăr cu asta și trag în ciocan. Mi-e mult mai comod să fac așa decât să-i folosesc mânerul. Are și mâneri. Încă nu o punem la loc. Acum o punem la loc aici. Nu mai țin minte pe ce gaură era. Verificăm. Pe a treia. Ok. Aranjăm frumușel. Tragem de ea. O mai cobor. Nu, o mai cobor. Coboră toată. O pun la loc. Trag capacul cum o să fie când stă închis, da? Țin cu degetele ca să fie simetric, centrez și dau semn. Am dat semnul. Acum facem exact următoarea etapă. Punem prăduceaua și ne uităm și pe gaură.
E bine. Pun asta fără să se miște și dau un ciocan. Perfect. Verificăm. Iată. Deci efectiv coincid găurile, da? Punem asta la loc, că nu mai avem nevoie de ea. Osurile astea fac o chestie minunată pentru noi. Ia uite ce frumos arată, ce ușor se deschide și în același timp ce sigură e. Urmează să punem astea, da? O trecem așa. Dacă nu intră, avem osul și bibilim puțin. E bine să nu intre ușor. Am adus-o la nivel. O punem și pe asta alta. Am cusut asta și asta. Urmează să cos astea. Nu vă mai arăt cum cos și pe urmă vin și asamblez geanta. Trebuie să vă povestesc puțin despre curările de umăr. E foarte simplu. E banda asta lată pe care se cos chestiile astea lată. Bineînțeles că astea pot fi puse aici și aici fără niciun fel de probleme. Că e închisă cu loxul face o treabă foarte bună. Dar iată despre ce e vorba.